Bună ziua, toată lumea! Eu sunt Ianis și am revenit la un nou episod de Roblox. Și aici o avem pe sora mea. Ciao! Și da, acum vom face ceva mai special, pentru că sunt cu 2 playeri. Și atunci aveam nevoie de ea și vom face cu ou. Poate ea va fi oul și eu voi conduce. Veți vedea la final, mai pe încolo. Cine va conduce primul? Eu. Bine. Ok. Hai. Dar înainte de asta dați like și abonați. Da. Abonați-vă. Da. Și văd că avem live de noul an. Wow. Într-o zi, 11 ore, 55 de minute și 25 de secunde. Ok, hai. Mâine se va face Revelion, deci Da, da. veți vedea că poate mai postez și ceva atunci. Uite aici cu Roblox. Nu avem. Hai, pleacă. Uite, Eu stai. așa. Tu ești aici, te Hai. duci aici dacă vrei să M-am fiu. dus, hai. Poate. Și gata, sunt ou. aici. Să nu mă scap, te rog. Da, tu așa arată ouțul. Dar Acum te să rog, vedem să pe nu unde mă scap. pe aici. Nu ar trebui să te scapi. Stai prima. Stai, pe aici trebuie să trecem. Aici. Ui! Mai spart. Și cum ar trebui să facem? Bine, hai că eu sunt... Tu ești oul, adică. Ok, dacă vrei. Stai. Uite, aici te duci pe aici. Ai grijă! Scuze, stai că vreau... Ianis, m-am băgat cu unul. Ajutor! Cu cine sunt? Cu Bacon! Ai, Sunt cu Bacon! vezi? Sunt cu Bacon! Chiar dacă Bacon nu era românesc. Era român? Da. Hai, du-te, ago. Eu joc pe căști și da. Și dacă vreți să știți, eu mă joc pe Ia, telefon lasă. și ea nu să. Pot să fiu acum eu Da, da, hai, du-te. controlatul numai. Hai, Hai, eu. aici. 3, 2, 1. Dic, dic, dic. Bună, ouțu, Ailin. Ce? Stitch. Da. Ui. Perfect. Perfect. Hai, mergi. Să... Oh, nu, asta e grea. Ha. Că Vezi cum ai sărit. Așa. easy. Hai, stai, Ușor. pe bune. Eu nu am înțeles ce s-a întâmplat. Haide, acum eu sunt. Pot să fiu eu din nou. Eu pentru că parcă m-am descurcat mai bine. Hai. Că tu niciodată nu sar la început. Bine, cam mult. O, ușorule, Stitch. Direct, Ianis, acum. Dar nu nimic ca să cadă. Ei, bine, hai că eu sunt omul. Ești de acolo. Data viitoare o să fii omul. Eu, dacă mai se întâmplă ceva care. Eu am cășios. Deci trebuie să mergem foarte încetinit, dar la sărituri nu mergem încetinit. Da, Scoatem astea în caz că să nu strice. Mamă, dar nu mai efectiv nu mai se mișca oul. Acolo. Ui! E zi. Șor. Aici nu mai facem ce s-a întâmplat data trecută. da, hai. Deci, Așa. Așa. Ok. Checkpoint. mai bine scot căștile, Hai. stai. Uite. Cred că Da? da, trebuie să băgăm aici. Tu trebuie să te băgăm aici. Da. Și ce fac? Nu știu cum ce fac. Dar stai că trebuie să vină cineva.
Trebuie să vină cineva. Cred că trebuie să vină cineva. Da, nu, pe tine te bag acolo sus, eu trebuie să fac săritura. Da. Hai. Uite, vezi, ești aici. Hai că acum trebuie să mă duc în față. Tot din cauza că mi s-a mișcat tot timpul. Hai, acum tu ești tu. Pot să fiu om numai un pic sau dacă vrei fii omul. Hai. Nu știu. Hai, du-te la pizza să vină Popescu. Barbie, nu mai este acum, este Barbie. Ce înseamnă? Da, vezi, tu ești la început, eu am fost acolo, la zona aia. Da. Aici nu trebuie să sari. Nu trebuie neapărat să sari, doar să cazi liniștită. Bun. Și nu te du prea aproape de iarba de sus, pentru că acolo De dacă ce? te ciocnești pică ou. Bine. Adică pic eu. Sorry. Facem schimb? Da. Parcă eu mă pricep. Bine. Come on. Dar stai Repede, să- înainte să vină Barbie! Dar stai că trebuie să pun căștile, așteaptă. Na, asta are căști și trebuie să așteptăm, Paul. Hai. Da, deci cred că de noul an voi face ceva episod special, așa de amiază. E amiază? Dar nu vă voi zice ce o să o fac, că e așa de special. Hai să dar. Tu m-ai salvat, Ailin Burțoa. Ce era aproape să cadă. Ușoroule. Oule. Oh, Te-ai mâncat. bum. Așa. Mai eu trebuie să fac chestia asta. Hai, bagă-mă. Bagă. Hai, Gata, te-am băgat pe tine. hai, du-te. Bye. Perfect. Fata aia vrea să mă prinde. Aia o cheamă Ciao. Ce s-a întâmplat? O cheamă Ciao. Nu trebuie să știm cum se nu. Ce? Săracul caracter din Roblox. Aici trebuie să sar? Da. Sar, dar nu apra. În loc să sar mai aruncat. Te ascult. Hai că e din nou sunt un mic să mai lipsesc. Asta crede că nu știe nimic. Ailinuța crede că nu știe nimic. Ailinuța Stitch. Haide. Și nu mai m-a aruncat cum ai făcut data trecută. Efectiv m-ai aruncat în tufișuri. Nu mai ai avut nevoie de mine și m-ai aruncat în tufișuri. Da. Oh, am spin! Free spinner. Hai. Nu, un pic am nevoie, am primit free spin. Da. Hai, eu dată. Ia o dată ăsta. Eu am fulger acum. Dar de unde ai? Am fulgerul. Ai dat la spin? Mergi pe aici. Da, și eu văd. Ailin, mergi pe aici. Stai că nu văd nimic. Aici, așa. Și eu cred că am ceva. Haide. Hai, pe aici. Hai, mergi. În față? Ha, Nu știu unde Unde e fulgerul? eu am banană. Dacă vrei să te hai. Chiar vreau să mă... Piedicat. Ha. Da, a dispărut fulgerul. Pot să fiu omul. Nu, vreau eu. Vreau și Mă eu rog. mai fiu, că tu nu mai. Era să te bagi la ou și după nu. făceam chiar... Hai să te dădeam să ies. Nu, că mai tare cu gata,
Nu uita că Așa, sari. Doar sari, efectiv. Aici nu mai sări, doar te duci, cazi, dar nu pe acolo. Așa, măcar erai aproape să cazi, chiar dacă am zis că nu acolo. Așa, aici sari, efectiv. fac asta cu mașină. Opa. Ciao. Mai sari încă o dată. Doar nu te du aproape de iarba asta. Vezi? De care te-ai blocat. Să nu facem ca și fata. Aici, sari. Nu aici. Mă rog. Era aproape să cazi. Stai cu asta un pic. Bun, acum... Uite. Nu te auzi. Da, am zis să vin aici că poate nu se aude. Acum. Pot să fiu și eu om. Mai vreau o dată să... Mai o dată să fie. Bine. Asta cred că să mergem încet. Ai picat, nu. Te rog, nu mai pica! Nu știu. Acolo te-am dat pe lângă. De ce am făcut? Am sărit, cred că am sărit. Asta nu se pune mai încă o dată. Mamă, deci dacă asta nu se pune, atunci nimica nu se pune și tot să rămâi pe veci. Te-ai băgat? Da, aici. Aici. Bun, hai. Mergem. Mergem. Oh, ăla e Santa Claus. Bine, hai, Mica. Santa. Ce faci, Santa? Dar chiar e Santa Claus. Păi așa îl cheamă. Da, Adică Moș Crăciun. și e Santa Claus. Păi da, e, bă. Bă! Acum să fiu și eu odată. Bine. Că dacă nu-mi faci, uite, te vede Santa Claus. Facem pe rând. Nu! Santa. Santa Claus! Santa Claus! Ce ai făcut? Ha. Hai. Santa. Cred că să fim cu Santa. Santa are pe altcineva. Noi suntem noi doi azi. Bun. Bună, o ușorule Stitch. Ce? Chiar dacă nu ești Stitch, ești tot un Stitch. E, da. Ui! Ok. Ui! Ok. Aici este o căzătură. Ui! Iam, iam, iam. Aici. Nu putem să te aruncăm nici. Bă, Santa Claus! Da, Santa. Santa Claus l-a luat și pe tine, dar și pe Barbie. Hai. Tu ești om? Nu, eu. Nu. Te rog, că asta trebuia să o pus pentru că a venit Santa Claus. Din nou, numai să nu te fure Santa Claus din nou. Santa Claus de pe Roblox. Santa Claus avea 2 ouă. 2 ouă. Practic te avea și pe tine. Te-a luat. Numai este iară e ceau. Ciao, te rog. Nu mai ne fura. Nu mai fura cum era și Stitch. Cum a făcut și Santa. Oh, nu. Hai, pleacă o dată de la Santa, că poate te aruncă. Hai. Ok. Ok. Ei, N-ai făcut până. ce s-a întâmplat? S-a întâmplat ceva. Thank you. Unde ești? Aici. Da? Mai o dată ca să vă corect, ai căzute. Trebuie să te aranjăm înainte să băgăm acolo. Santa Claus, poate îți fur și eu ou tău. Asta se întâmplă când nu furi ou. El sare și de aia se întâmplă așa ceva. Ca și cum făceai și tu. Mamă, ce aproape au fost. Da, aproape. Așa. Și
Și eu am ajuns aici, dar am dat pe lângă. Și eu. Hai. Stai nu un pic, că trebuie să fiu așa. Uite. Iară! Da, hai că eu sunt omul. Stai să vedem ouă, să cumpărăm. Dacă parcă aș vrea... îs cu Robux, da. Eu aș vrea un nou, mai nouț. Stai să... Hai, de... Are doar poțiuni ăsta. Are poțiuni. Ce cu ăsta? Tu ești Unde? ăsta. Îi ăsta, numai că e deghizat. Oh my god. Stai un pic. Stai un pic. Am rămas blocați la zona asta, serios. Dacă nu știu. Mă rog. Mai este încă o dată. Dar nu putem să facem așa la vesnicie. Facem pe rând, nu? Uite, sunt... A face pe rând, nu? Dacă băga să merg și eu... Da, dar facem pe rând. Odată ești tu, odată sunt eu. Și dacă vreți să știți, poate este un episod mai... Buggy! Dacă vreți să știți, poate ăsta este un episod mai lung. Poate. Nu-i ca ăla 8-9 minute. Acum cred că o să fie mai multuleț. Nu pe aici. Așa. Pe aici. Nu mai sări. Sari. Acum. Nu aici. Bă! Ceau! Fură eu. Ceau! Hai, acum. Sari. Sare. Mere. Sare. Stai. Nu acum. Nu acum. Sare. Aici nu. Sare. Acum pune-mă. Numai să nu fiu. Cum? Cum? Nu știu. Am spus că facem curând, acum eu sunt omul. S-a întâmplat ceva, cred că a căzut un picoul. Unde ești? Aici. Hai, plimbă-mă. Jo. Ce-am... Hai, uită-te. Da. Hai, Ok. cum te descurci? Sar. Așa. Sar. Nu trebuie să zici că știu foarte bine zona. Că am rămas blocați de 10 ani. Păi... Da. Măcar să trecem și de partea, măcar să trecem de partea asta și atunci într-un videoclip o să fie și partea a doua, dar acum este partea 1. Hai de Senta. Bă. Din cauza fetei, Nu. Ruca Costi. Nu știu cine e ăla, dar haide. Îi Polon. Hai că e Vezi că bun este, Senta. este ăsta. Da, nu trebuie să... Ia mai dat pe mine. Nu știu cum se dă. Am uitat. Trebuie să fie drept. Da, dar nu pot să fac drept. Hai. Hai, Anis. Repede. Acum să nu mai facem, că acum nu mai mă interesează. Ce? Nu mai mă interesează. Dacă cazi la început, atunci asta îi facem pe rândul. Știi? Dar nu e corect. Ce s-a auzit? Ceva de foame. Tunete. Dacă vreți... Nu, pentru că acum, vremea de acum este ceață. Nu poate să fie tunete. Bine știu. Este foarte cețos. Bă! Da, sare acum. Hai. Și Bă. du-te, când vezi că e așa, du-te. Hai că sunt toate ăștia. Hai. Mergeți voi cu mine.
Uite, la ea nu a fost drept și o băgat-o. Dar noi ce se întâmplă? Hai, lasă-l pe Senta. Uite că și pe Senta. S-o ciocnit ouăle! Da. Eu. Hai. Taci. Perfect. Așa. Ui! Acum eu controlez oul. Într-un fel. B-a blocat, știi. Hai, rapid, pune-l în fața aia cu oul. Hai! Bă! Hai, du-te, rapid. Hai că stau cu ăsta de ou. Perfect. Ce s-a întâmplat? A rămas ou. Este fata asta. Aveți grijă să nu vă spargeți. Nu ne spargem, că practic trecem prin. Tu, fată, eu sunt aici. Ui rândul meu. Ianis, vezi că Ceau vine și... Bă, Ceau, ăla-i oul eu. Ianis! Stai acolo. Dar nu, vreau să te ia Ceau. Nu, eu sunt. Ceau. Hai, du-te. Ceau. Dar ăla e a meu. Îi zic ceau. Hai. Ceau. Stai. Ceau. Ceau. Eu sunt de la Ilinuța Stitch. Ceau. Băi. I-am gata. Hai, poți să-i cânt că sunt îndrept. Ești dreptată. Acum am rămas blocat. Stai. Hai. Poate din cauza ceaului. Ei, ceau, tito. Aoleu. Mi. Săracul ou de oul lui Ceau o așteaptă. Da. Băga Ce era să cad? S-a stricat. Acum Ceau îți fură ou. Ne fură ou. Fugi. unde trebuie să plec? Sari, pe aici. E rândul meu. Dar de ce ceau vrea să-mi fugă oul? Pentru că cred că nu știa că ăla este oul tău, pentru că ambele ouri și a ei și a ta, atunci erau la fel, da. Și Bun, hai. Sar. am găsit un nou spart. Hai. Asta nu știu ce o să întâmple. Nu știu ce a fost. Hai aici. Rapid. Să nu mă întâlni. O aștept. De ce e aici? Du-te de acolo, că nu e nimica. Vezi că e o banană. Era. Să mai ciocnim tupoare. Așa. La michică. Fac bine? Da, încă. Momentan. Acum. Ce s-a întâmplat? Cred că m-am atins de asta. Sau, uite, trebuie să te las pe tine să mergi. Nu. Că mă face automat. Că ce faci altceva? Mă face automat, mă bagă automat. Nu știu. Băi. Hai că sunt cel mai mic om din lume. Bine, nu sunt. Bine, sunt cel mai... Toate sensibiloase de aici. Din lumea asta toate sunt sensibiloase. Pe bine, sunt ouă. Practic ești un ou. Da. Hai să...
Eu nu am făcut nimic. Iar o sărit, te-am aruncat, Stai, dar n-am vrut să așteaptă-mă. te arunc. Hai, unde ești? Aici! Aici. Trebuie să fim împreună, că tu ești mereu pierdută. Trebuie să stăm împreună. Hai că trebuie să mergem. Nu zi așa. Hai, da. Mi-a fost cam aproape. Bine. Nu. Aici. Stai un pic. Nu te voi, nu pot să aștept. Bă. Și-au adus musafirul, câinele. Taci, Luna. Ești frumoasă. Da, da, da. Da, ți sun? Da, ți sun. Hai, uită-te și tu, controlează. Că... Dacă nu reușim să terminăm, atunci în partea a doua va fi un episod mai lung în care reușim să trecem la a doua hartă. E cam greu. Da, în fine. Să controlez Petra. Deci ceau. Ce mi-a făcut? Voia să-mi fugă oul. Păi știi de ce? Păi Am zis. nu scrie numele și credea că e ei. Și toate sunt la fel. Doar dacă ți iei un skin. De atunci a fost. Sau poate mă vroia pe mine. Tai un pic. Așa. Așa. Da, când e la 100%. Așteaptă. Aștept. Stai așa cum ești. Nu mai te mișca, că atunci chiar o să fie bai. Bun. Bun pentru accent. Eu am trecut în sfârșit de asta. E bine că nu te-am scăpat. Să-i rup pod. Rupt. Oh my gosh. Hai la în asta. Să-i când e la 100%, atunci pot să te las. Acum. Tichiti. Și unde trebuie să merg eu? Da, trebuie să mergi aici, Unde? într-un fel. Nu știu cum. Dar unde? E ceva aici. Unde e mic? Dar trebuie să merg eu aici. Stai că e ceva poduleț. M-am dus jos, bun. Și atunci, ce fac? Cum oare? Da, acum eu trebuie să lucrez aici. Ajutor! Ajutor eu, că am rămas blocat. Cum? Nu mai mă pot mișca. Și ce Gata, fac? m-am acum? mișcat. Acum ce fac? Stai că eu trebuie să apăs niște butoane. De jos sau de sus? Da, hai, Aileen, hai. Unde? Eu sunt aici, apăs butoanele. Gata, stai să vedem ce face. Ce face albastrul? Uite. Mi-l dă podul. Hai la pod. Hai. Gata, ai terminat aici. Stai un Am pic. să vedem roșu. Băi, Anis, iar vreau, fată. Să nu te duci, bine? Atunci ce fac? Nu te du, te rog. Ok, rămân aici blocat. Stai. O să zic mi. Eu. Hai repede înainte să vină fata. Nu pot. Ai văzut? Ultima să fie cu noroc. Te rog. Asta e ultima.
Mm, da. Dacă nu reușim aici, facem partea a doua. În partea a doua vom încerca să terminăm aici. Lasă pe aia. Hai. Hai. Stai să dispară aia. Hai. Poți. Stai că ești blocat aici. Hai, mai mișcă-te. Mai mișcă-te. Așa. Perfect. Și acolo nu mai mă scăpa, știi? Că trebuie să arată linia aia completă acolo când trebuie să mă lași acolo. Știu că te las când e așa, dar numai că nu te las. E fata acolo. Hai, lasă-o pe ea prima, că după aia ne certăm. Hai, lasă-o până... Asta se întâmplă când e. Hai, lasă să vin. Ok, hai. Ai fata, nu putem încă pentru că este oul Hai ăla. odată. Nu putem pentru că o să te spargi. Așa cum s-a întâmplat și la oul ăla, pentru că este ăsta aici. Ai, o fete e aia. De ce nu merge? Mișcă-te, ou. Stai un pic. Vezi? Nu. Hai, lasă-mă. Uite, fata aia așteaptă. Da, mai făcut. Hai că mă vreau să fiu eu. Nu mai putem. Facem în partea a doua, atunci o să fii și tu. Bine, hai. Da. Ok. Cam atât a fost cu videoclipul ăsta. Sper că ați dat like și v-ați abonat. Dacă nu, atunci nu-i neapărat problemă. Nu există probleme aici. Și ne vedem mâine cu un episod special de Revelion. Ce faci în capul meu? Ok. Pa! Pa!